Bun regăsit la un nou vlog. De aici, din pădurea Făgetului, sau mai bine zis, pădurea de lângă localitatea Sărățel din județul Bistrița, Năsăud, unde primăvara, anotimpul bucuriei, își face ușor apariția. Primăvara, plantele verzi se află peste tot, iar pământul se înverzește cu plante și flori. Primăvara este un anotimp în care vremea nu este nici rece, nici cald. Zilele și nopțile nu sunt nici prea lungi și nici prea scurte. Ziua crește, noaptea scade după echinocțiul de primăvară care se produce în preajma datei de 20 martie. Primăvara, pentru a fi mai fericit, și asta îmi doresc din tot sufletul tuturor urmăritorilor și abonaților canalului meu, puteți practica exerciții în aer liber pentru eliberarea de stres, plimbări în razele soarelui pentru un boost de energie, puteți profita de zilele mai lungi pentru a vă ocupa de hobby-uri. Deconectare de la birou, timpul pentru grădinărit, puteți face excursii cu prietenii și familia. Așa cum vedeți, astăzi am poposit în pădurea Făgetului, de lângă Sărățel, și e un peisaj superb, plin de ghiocei. Floarea ce vestește primăvara este originară din Europa și Asia, răsărind din pământul înzăpezit când iarna se lasă gonită departe. Legenda spune este prima floare de pe pământ. Când Dumnezeu a făcut toate câte sunt pe pământ, fiecare creația sa a beneficiat de o culoare. Deoarece zăpada este pretutindeni, a lăsat-o să-și caute singură culoarea. Prima dată s-a rugat de iarbă să-i dea din verdele ei frumos, însă a fost refuzată. Apoi a luat la rând toate florile pământului, cerând un strop de culoare, de la trandafir roșu, de la viorea, râvnind chiar la galbenul florii soarelui, dar niciuna nu a vrut. Tristă și amărâtă, zăpada și-a povestit necazul ghiocelului. Înduioșată de soarta zăpezii, acesta i-a spus că o va împărți bucuros cu ea, albul sau dacă va dori. Omătul a primit cu bucurie darul ghiocelului, de aceea zăpada poartă veșmântul alb și, drept recunoștință, îl lasă să-și facă apariția primăvara din mantia sa friguroasă. Animalele sălbatice stau departe de el. Minunatele plante primăvăratice au câte 2 sau 3 frunze lungi și subțiri de culoare verde, iar florile albe ce apar din bulb emană o mireasmă de prospețime. Când albul iernii, zăpada, este înlocuit cu albul primăverii, ghiocelul, simțim parcă bucuria reînvierii naturii, chiar dacă până la apariția celorlalte plante mai trece o perioadă. Ghioceii răsar de multe ori înainte de topirea zăpezii și rezistă foarte bine la temperaturile scăzute, dar din păcate vremurile s-au schimbat foarte mult și din ce în ce tot mai puțină zăpadă și temperaturi scăzute își fac apariția de la an la an. Ghiocelul simbolizează speranță, prietenie, inocență, puritate, grație, alinarea și smerenia și multe persoane cred că este de bun augur să cultive în propriile grădini aceste flori albe. Ghioceii pot trata Alzheimerul și demența datorită unui ingredient activ pe care îl conține. Este vorba de galantamină, o substanță pe care oamenii de știință o analizează pentru a descoperi potențialul curativ. Bulbii de ghiocei sunt otrăvitori, motiv pentru care niciun răzător nu se încumetă să îl mănânce. Dacă o persoană este curioasă să guste din bulbul de ghiocel, riscă să se intoxice, deoarece substanțele pe care le conține sunt otrăvitoare pentru om. Există 100 de specii de ghiocei, deosebindu-se fiecare printr-o textură și culoare, diverse combinații verde și alb. Ghiocelul prevestește moartea. În anumite țări, cum este Marea Britanie, ghiocelul nu este prilej de bucurie, cel puțin nu pentru cei care cred în superstiții. Aceste persoane asociază ghiocelul cu moartea, din cauza unei legende care spune că o tânără și-a găsit iubitul mort, iar lângă el era așezat un ghiocel. Ghiocelul l-a făcut imun pe Ulise.
Istoria ghiocelului este veche de câteva milenii. Dovadă stă și celebrul poem al lui Homer, Odiseea, în care zeul Mercur îi dă lui Ulise o iarbă numită Molie, care l-a protejat pe Ulise de otrăvurile vrăjitoarei Circe. Și iată-mă ajuns, dragilor, și în pădurea din Șes, de lângă Orheiul Bistrița. Pădurea din Șes este o rezervație naturală compusă dintr-o pădure de stejare seculare, pe o suprafață de aproape 80 de hectare, una dintre cele mai rare specii de plante din România, unde aici crește și minunata lalea pestriță sau floarea de șah, care va înflori la finalul lunii martie, dar se poate și mai repede dacă vremea se va încălzi. Denumite științific crocus, brândușele sunt plante perene, pitice, ce se dezvoltă din rădăcinile sub formă de bulbi. Brândușele fac parte din familia Iris, Iridaceae. Culorile lor pot fi alb, mov, grena, galben sau combinații ale acestora. Brândușele provin din regiunile mediteraneene și din zone geografice asiatice, inclusiv China, fiind aduse în Olanda undeva la începutul secolului XVI, când s-a răspândit rapid în întreaga Europa. La ora actuală, majoritatea brândușelor de primăvară sunt hibrizi de Crocus vernus, brândușa olandeză cu flori mari, simple, sau Crocus chrysanthus, specie care înflorește câteva săptămâni mai devreme și are flori mai mici, dar mai abundente. Rezistența bulbului variază ușor în funcție de timp și de exprimare, dar cel mai multe brândușe sunt fiabile chiar în zone cu duritate maximă a solului. Ele înfloresc și supraviețuiesc cel mai bine în cazul în care iernile sunt geroase. Bulbii de brânduș au nevoie de o perioadă de la 12 la 15 săptămâni de temperaturi scăzute, de la 1 grad până la 7 grade Celsius, pentru a înflori.